vocea care îmi vorbea, n-am ascultat-o, Doamne. Îți vin să-mi cer iertare de a mea neascultare. Vocea care îmi vorbea, n-am ascultat-o, Doamne. Tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și nici nu părăsești pe cel căzut. Te apeși la cel ce are inima mântuită și lacrimile strângi într-un burut. Tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și nici nu părăsești pe cel căzut. Te apeși la cel ce are inima mântuită și lacrimile strângi într-un burut. Văd toată la tine ca un rob ca stăpâne. E adevărat, nu te-am greșit, fie-ți milă de mine. Primește-mă toată la tine ca un rob măcar stăpâne. E adevărat, mulți am greșit, fie-ți milă de mine. Tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și nici nu părăsești pe cel căzut. Te apeși la cel ce are inima mântuită și lacrimile strângi într-un burut. Tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și nici nu părăsești pe cel căzut. Te apeși la cel ce are inima mântuită și lacrimile strângi într-un burut. Începem cu toți împreună. Tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și nici nu părăsești pe cel căzut. Te apeși la cel ce are inima mântuită și lacrimile strângi într-un burut. Lăudați să fie Domnul, care e prezent în adunare. Atunci e frumos când e Dumnezeu prezent. O mâncare e bună atunci când e sare în ea. Atunci are mâncarea gust când are sare și atunci e frumos orice lucrare la timpul ei când e Dumnezeu. Noi avem un cuvânt frumos în această seară. Desigur că nu e nevoie de predică,
parcă se amintea de rugăciune mai mult, că s-a furat Duhul de rugăciune. Domnul să aibă milă de noi toți atunci și Dumnezeu să ne dea o stare care să fie după voia Lui. Tu știi ce stare ai, eu știu ce stare am, dar în această seară Dumnezeu poate să schimbe stările noastre. Bineînțeles, dacă vrei tu și dacă vreau eu, Dumnezeu poate să facă semne și minuni în dreptul fiecăruia. Omul acesta, Bartimeu, e un om care ne simbolizează pe noi pe mulți astăzi în adunări. Amintea fratele nostru Robert despre o întâlnire și uitați-vă la omul acesta până când nu s-a întâlnit cu el, cu Mesia. Cred că Bartimeu a avut informații despre Isus datorită că spunea el în strigarea lui: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. De undeva a avut informație despre el, a auzit despre acest Iisus cândva, de undeva, de la cineva. Înseamnă că în privința aceasta Bartimeu nu era în întuneric, doar că nu l-a văzut pe Iisus fizic, dar a auzit despre el. Și Domnul să ne deschide la toți urechile, să putem și noi să auzim când trece Iisus prin cetatea noastră, prin biserica noastră, prin familia noastră. Spunea cineva că iată voi trece prin cortul tău și omul acela nu știa ce se întâmplă când va trece sau când va trece Iisus prin cortul acela. Și, frații mei, rezultatul știți care era? Nu după multă vreme, cineva a intrat în casa aceea cu un studiu biblic. Și în această seară cred din toată inima mea că Iisus, pe baza cuvântului, s-a oprit în această seară în dreptul nostru. Amin? Până când Bartimeu, până când nu s-a întâlnit cu Iisus Hristos, spune cuvântul Domnului că acest Bartimeu a depins de niște oameni. Acest Bartimeu. Asta înseamnă să fii orb, să depinzi de niște oameni. Să te ia frumos de acasă și să te ducă la locul tău, la jobul tău, la serviciul tău. Asta înseamnă să fii orb. Să depinzi de niște oameni. Tu depinzi de cineva în această seară? Dacă depinzi de oameni, și e bine să depindem de oameni, și e bine să ascultăm de oameni. Dar dacă depinzi de oameni, să te ia de mână, să te ducă la biserică, să te ia de mână și să te ducă în cutare loc, pentru că nu cunoști lucrarea, pentru că nu cunoști glasul, pentru că nu-L cunoști pe El, e dovada că tu ești orb. Dar tu ai primit pe Duhul Sfânt ca călăuzire. Tu lasă-L pe oameni, tu roagă-te în această rugăciune. Deschide-mi, Doamne, ochii și trimite-ți călăuzirea. Să mă însoțească Duhul Tău, prezența Ta. Mai depinzi de oameni. O, spune un alt verset, că despre ungerea pe care ați primit-o, voi nu mai aveți trebuință să vă învețe cineva. Mai ai nevoie de cineva? Bartimeu a avut nevoie. Păi la 30 de ani de pocăință să mai ai nevoie de cineva. E bine să ai pe cineva lângă tine. E bine, 100% o spun. Dar mai ai nevoie de alți oameni? El a avut nevoie datorită că tu ești, că era orb. Dacă ești orb, ai nevoie de oameni. Nu te descurci singur. O, spune cuvântul Domnului că după ce oamenii aceia, posibil că
L-au ajutat niște oameni să meargă, că spune că a șezut jos lângă drum. Nu fi dormit lângă drum. Numai că altă fază în acest text este că a șezut lângă drum. Și știți ce reprezintă oamenii lângă drum? Sunt oamenii nemântuiți. În viața lui Bartimeu nu era Duhul Sfânt. În viața lui Bartimeu nu era mântuire. Pentru că oamenii care șed lângă drum sunt oamenii care sunt nemântuiți. Aduceți-vă aminte că după ce s-a întâlnit cu el, cu Hristos, lângă drum, după ce și-a căpătat vederea, spune cuvântul Domnului, că în versetul 52, îndată orbul și-a căpătat vederea și a mers pe drum. Nu mai era lângă drum. Acum era pe drum, fraților. Tu unde ești acum? Mi-aduc aminte că sămânța a căzut lângă drum. Lângă drum sunt oamenii care n-au nașterea din nou. Oamenii care nu cred, oamenii care n-au cuvântul lui Dumnezeu. Aceștia sunt oamenii care șed lângă drum. Spune că după ce a fost semănată sămânța, o parte a căzut lângă drum. Și spune cuvântul Domnului că au fost călcate în picioare sămânța. Și nu după multă vreme, spune, păsările au venit și au luat-o. După aia spune cuvântul Domnului că a venit diavolul să ia cuvântul, să ia sămânța. Dar de ce? Ca nu cumva să creadă și omul să devină mântuit. Cine sunt oamenii care șed lângă drum? Sunt oamenii care sunt nemântuiți. Tu acum unde ești? Tu ești lângă drum sau ești pe drum? Păi dacă ești pe drum, înseamnă că îl urmezi pe El, pe Hristos. Dar îmi aduc aminte de altceva mai profund. Și spunea omul lui Dumnezeu David, cercetează-mă, Doamne, cunoaște-mă. Îți dau voie, Doamne, să intri în viața mea, în proprietatea vieții mele, Doamne. Vezi dacă sunt pe o cale rea. Păi dacă sunt, ia-mă, Doamne, și pune-mă pe o cale. Și pune-mă pe o cale. Tu unde ești? Ești lângă drum sau ești pe drum? Păi dacă ești pe drum, înseamnă că vezi. Păi dacă ești pe drum, înseamnă că îl urmezi pe El, că așa s-a întâmplat cu El. Și încă un cuvânt spune cuvântul Domnului, că era cerșetor. Păi și acum să fii cerșetor, mă? Păi nu știi tu că cuvântul lui Dumnezeu a îmbogățit pe toți oamenii care l-au primit pe El, mă? 10 ani de pocăință, 15 ani de pocăință, mă. Și tu nu ești în stare să dai un sfat, mă. Tu nu ești în stare să spui un cuvânt de îmbărbătare. Și acum ai nevoie, mă. E bine așa, fraților. Frate Ruben, un cuvânt și mă voi limita. 1 Corinteni, capitolul 1, cu versetul 10. Și uitați-vă la cuvântul acesta. Vă îndemn, fraților, pentru numele Domnului Iisus Hristos. Mă scuzați, dar da, versetul 4, mă scuzați. Versetul 4. Mulțumesc Dumnezeului meu totdeauna cu privire la voi, pentru harul lui Dumnezeu care v-a fost dat în Iisus Hristos. Versetul 5. Căci în El, în Hristos, după ce ai ajuns în El, în Hristos, spune cuvântul Domnului că ați fost îmbogățiți în toate privințele. În toate privințele să fie chiar așa? Și spunea omului Dumnezeu David, eu nu duc lipsă de absolut nimic. De ce? Pentru că El îmi poartă de grijă. Pentru că El m-a îmbogățit cu harul Său, m-a îmbogățit cu înțelepciunea Lui, m-a îmbogățit cu priceperea Lui. Acesta era Bartimeu. Dar când s-a întâlnit cu El, spune cuvântul Domnului, aleluia, i-a deschis ochii. Domnul să deschide ochii la toți în această seară. 2, l-a mântuit, spune cuvântul Domnului. Și 3, ce-mi place mie cuvântul acesta, a mers pe drum după Iisus.
Lăudat să fie Domnul. Frate Robert. Slăvit să fie Domnul. Domnul să ne ajute să fim pe calea Lui. Să fim pe drumul Lui. Haideți să ne ridicăm în picioare.